Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește transumanismul. Transumanismul, al cărui simbol este H+, este o mișcare culturală și intelectuală internațională fondată de oameni de știință, artiști, antreprenori, companii cu mari resurse financiare, care pledează, așa cum se afirmă în documentele sale programatice, pentru transformarea condiției umane, pentru sporirea capacităților fizice și mentale ale omului, pentru eliminarea bolilor, a suferinței, îmbătrânirii, a prostiei, cu ajutorul științei și al tehnologiei, astfel încât să se ajungă în viitorul cel mai apropiat la o civilizație și o cultură superioară post-umane. Cel care a inventat termenul transumanism în 1957, dar cu un sens oarecum diferit de cel de astăzi, este Julian Huxley, biolog britanic, fratele celebrului scriitor Aldous Huxley, acesta din urmă autor, printre altele, al cunoscutului roman Punct, Contrapunct. Pentru Julian Huxley, modelul transumanist făcea referire la un om care rămâne om, dar care se autodepășește prin valorificarea potențialului cu care a fost dăruit. Importantă este, pune Julian, în manifestul geneticienilor, calitatea umană, iar aceasta poate fi sporită prin îmbunătățirea condițiilor sociale și a strategiilor de progres. Mișcarea transumanistă s-a coagulat cu adevărat în anii 90, deși termenul transumanism, cu sensul actual, a început să fie utilizat cu insistență în anii 80 în lucrările futurologilor americani, care au adus în atenția publicului larg diferite scenarii posibile pentru viitor. Transumanismul are mai multe surse culturale majore încă din trecutul îndepărtat. Autoactualizarea, idee dezvoltată inițial în renașterea italiană, care a fost elaborată și popularizată ulterior de Herder, dar care de atunci a degenerat într-o formă trivială de consumerism hedonist. Emanciparea în sensul iluminismului francez, cartezianismul și neopozitivismul, antiraționalismul postmodern și eugenia. Cum va fi omul viitorului? Transumanismul, la momentul actual, în contextul unui adevărat tsunami tehnologic, este unul dintre cele mai controversate concepte legat de viitorul apropiat al umanității, bazat pe inteligența artificială AI, care alimentează visuri, fantezii, iluzia că omul se poate juca de-a Dumnezeu. Nenumărate companii investesc, în prezent, milioane de euro în crearea de avataruri robotizate, de versiuni artificiale inteligente, cărora să le teleporteze memoria celor decedați, modelul teoretic fiind deja conceput. Inimi artificiale, implanturi cerebrale, ochi bionici, diverse alte combinații care țin de genetică, nanotehnologie, biotehnologie, informatică, științe cognitive, NBIC, acronimul de la Nanotechnology, Biotechnology, Information Technology, Cognitive Science, reprezintă doar vârful icebergului în această nouă etapă a evoluției umanității, care pare a progresa într-un ritm mult mai rapid decât s-a anticipat vreodată. Ce va deveni lumea în care trăim? Până la un punct, transumanismul actual pare aduce mai departe ideile umanismului european din secolul al XVIII-lea și acesta continuator al umanismului renascentist, care avea ca reper valoric antichitatea greco-latină. Dincolo de diverse perioade din istoria culturii și a civilizației, umanismul, în sens larg, ca o constantă a oricărei societăți, înseamnă preocupare pentru afirmarea și dezvoltarea personalității umane, pentru bunăstarea și demnitatea omului, încrederea în rațiune, dezvoltare liberă, în acord cu lumea și natura, prețuirea valorilor materiale, dar și spirituale ale existenței. Susținătorii transumanismului sunt companii celebre cu potențial financiar uriaș, echipe de cercetători din domeniul high-tech, robotică, neuroetică, nanotehnologie, genetică, neurobiologie computațională, rețele neuronale artificiale, etc.,
care s-au implicat în provocatorul domeniu al inteligenței artificiale AI și implicit în deschiderea drumurilor spre o lume nouă în care condiția umană va fi redefinită într-o manieră complet diferită față de ceea ce știm sau trăim în prezent. Iată câteva exemple de proiecte în desfășurare în spiritul viziunii transumaniste. Nemurirea va fi accesibilă ființei umane începând cu anul 2045. Proiecte legate de mașini autonome, ascensoare spațiale, accesul la internet în zone defavorizate, etc. Unul dintre proiecte vizează valorificarea tehnologiilor avansate pentru combaterea bolilor și creșterea semnificativă a speranței de viață. Proiectul Blue Brain, crearea unui creier artificial, creierul albastru, dezvoltat în cadrul Universității Politehnice din Lausanne, Elveția, lansat în 2005, la care participă peste 30 de biologi, fizicieni, informaticieni, matematicieni, care lucrează la 8.000 de computere. Aceștia vizează crearea unui creier artificial albastru. Human Brain Project, HPB, proiectul creierului uman, este un proiect științific de anvergură, inițiat și susținut începând cu anul 2013 de Uniunea Europeană și coordonat de Școala Politehnică Federală din Lausanne, Elveția, care are ca scop realizarea simulării și funcționării creierului uman grație unui supercomputer. China dezvoltă un program de secvențiere genetică, secvențiere a ADN-ului, care va permite selecționarea din stadiul embrionar a copiilor cu cel mai mare potențial de inteligență. În Rusia, un miliardar excentric finanțează proiectul 2045, al cărui scop este să-și transfere conștiința într-un corp holografic, asigurându-și astfel nemurirea. Nenumărate alte proiecte similare sunt astăzi în desfășurare în lume, avansul tehnologic fiind atât de rapid încât este imposibil să se stabilească niște limite, rămânând quasi cunoscute teritoriile cunoașterii spre care se îndreaptă. Care mai este sensul umanismului? Filozofi, sociologi, antropologi, economiști, specialiști în științele politice, personalități din diverse domenii, inclusiv Bill Gates, fondatorul Microsoft, cel mai bogat om din lume la un moment dat, etc., atrag atenția că, în condițiile în care transumaniștii autodeclarați, cei mai mulți dintre ei, atei, mizează pe inteligența artificială ca soluție pentru omul viitorului, este nevoie de rațiune, echilibru și prudență. Transumanismul a stârnit vii controverse în lumea științifică neafiliată ideologiei sale și în rândul oamenilor obișnuiți, nu prin dorința de progres și de mai bine pentru ceea ce înseamnă condiția umană, ci prin felul în care transumaniștii dau de înțeles că omul s-ar putea juca de-a Dumnezeu. Există posibilitatea ca, în numai câțiva ani, conștiința umană să poate fi transferată în mediile alternative prin așa numită tehnică Whole Brain Emulation, WBE, Mind Upload, Brain Upload. Astfel spus, transferarea creierului a structurilor neuronale într-un computer care ar funcționa ca un simulator, ștergându-se granița dintre realitate și simularea acesteia. Istoricul de origine israeliană Yuval Noah Harari, în cel de-al doilea bestseller al său, Homo Deus, scurtă istoria viitorului din 2015, volum publicat după cartea Sapiens, scurtă istoria omenirii din 2011, fără pretenția de a prezice viitorul, lansează o temă de meditație legată de viitorul omului și al omenirii, întrebându-se în ce măsură dilemele și derapajele lumii actuale își vor găsi rezolvarea și care sunt adevăratele priorități ale mileniului al treilea. Harari acceptă, observând lumea contemporană, că tot ce înseamnă NBIC, nanotehnologii, biotehnologii, information technology, cognitive science, în secolul al XXI-lea, au cucerit teritorii excepționale și că mașinile devin din ce în ce mai puternice decât omul, pe care îl vor înlocui treptat în următorii ani. Într-un astfel de context, spune autorul, nu este încă prea târziu ca Homo sapiens să se gândească dacă nu cumva noile tehnologii nu au devenit un fel de altă religie. Prin urmare, o minoritate ar putea deține controlul și puterea la nivel global. Harari a numit asta în cartea sa bombă cu efect întârziat, adică deciziile omului, liberul arbitru, nu vor mai exista, ceea ce rezultă că
nu vor mai exista oameni liberi. Concluzie. Inteligența artificială, progresul tehnologic pot îmbunătăți enorm condiția umană, lumea în care trăim. În egală măsură, ar trebui să ne întrebăm încotro se îndreaptă omul din punctul de vedere al interiorității lui, al euului profund, inefabil și indefinibil, sursa noastră perpetuă de energie și lumină, pentru care nimeni, încă, nu a inițiat niciun proiect. Transumanismul, strict etimologic, înseamnă peste, dincolo de umanism. Ce ar putea să fie dincolo de umanism dacă ne gândim și acceptăm că lumea aceasta există în felul și în măsura în care omul îi dă sens? Transumaniștii cred în compatibilitatea om-computer, dar nu cred în transcendența sufletului și nici în dimensiunea spirituală a existenței, care nu trebuie confundată cu religia, oricare ar fi aceasta, nici cu vreun sistem filozofic sau cultural. Transumanismul continuă să fie promovat de guverne, afaceri globale și tehnocrați de elită, înțelegând puțin adevărata natură a umanității. O înțelegere completă trebuie să includă dimensiunea spirituală, adică omenirea creată după chipul lui Dumnezeu, dar căzută din har. Justificarea transumanismului provine din slăbiciunea fundamentală a umanismului ateu cu credința sa în evoluție. Gândirea susținătorilor săi este următoarea. Dacă omenirea a evoluat prin procese aleatoare, atunci de ce să nu îmbunătățim oamenii? După cum s-a discutat, ironia profundă este că proiectele transumaniste implică o proiectare inteligentă, dar majoritatea proiectanților transumaniști au negat existența propriului proiectant. Din păcate, istoria este plină de dovezi ale eșecului, unde știința nu a adus bine, ci suferință mai mare. Există și problema puterii și controlului. Cine decide ce este mai bine pentru umanitate? Ar trebui să lăsăm o tehnocrație de politicieni, industriași bogați și oameni de știință de elită să decidă? După cum se spune, drumul spre iad este pavat cu bune intenții, iar istoria a arătat că statele idealiste, socialiste și tehnocrate doar au sărăcit oamenii, așa cum se vede în fosta Uniune Sovietică și nu numai. Peter Hitchens avertizează asupra suferinței cauzale de visătorii atei și utopici. Utopia poate fi abordată doar peste o mare de sânge. În final, doresc să afirm că nimic nu se întâmplă fără îngăduința Creatorului Suprem, iar ceea ce El îngăduie să se întâmple nu poate fi decât spre a-i arăta omului limitele. Care sunt aceste limite, vom vedea. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!